Bună ziua, dragilor! Sunt Marian și în acest tutorial mi-am propus să vă demonstrez cum puteți folosi aplicația Perfectiano în activitățile de educație muzicală de la clasă. Este bine știut faptul că aproape toți învățătorii, dar și profesorii de educație muzicală, simt de foarte multe ori nevoia unui instrument muzical la clasă. Perfectiano poate să simuleze foarte ușor, atât pentru voi cât și pentru elevii voștri, un instrument cu claviatură. Aplicația se poate descărca de pe Google Play și poate fi folosită pe telefoane și tablete cu sisteme de operare Android. După ce ați descărcat aplicația, o accesați. Interfața de început este foarte intuitivă, foarte simplă. Eu am să mă opresc pe partea de claviatură, keyboard, dar vă recomand cu mare drag și Learn to Play, și Multiplayer Game, și Multiplayer Connect, și Piano Circle, dar și Record Manager, Records Manager, unde efectiv se vor găsi înregistrările realizate de pe claviatura telefonului. Keyboard. Vedeți că se simulează un pian virtual. Din partea de sus aveți și un metronom, dacă vreți să-l folosiți. Dacă vreți să vă deplasați pe claviatură, vedeți că aici este o parte din claviatura mai mare de sus. Puteți să folosiți săgețile stânga-dreapta. Dacă doriți să înregistrați, folosiți cercul roșu, o să vă demonstrez imediat. Dacă vreți să schimbați interfața claviaturii, să nu mai fie cu două ore mi fa sol și să fie cu mai multe clape, puteți să intrați la keyboard, vizibil key, câte să fie vizibile? 10. Puteți să măriți numărul, dar automat mărimea claviaturii se va micșora a fiecărei clape în parte. Eu am să las pe 10. Reverb, dacă vreți cu reverb sau fără reverb. Restul nu este foarte relevant pentru ce ne interesează pe noi. Record list e lista de înregistrări care au fost făcute. Setări. Vă las vă plăcerea de a le proba. Nu sunt foarte multe. Tipul de pian acustic. Bright. Music box. Orgă. Da. Rhodes. Sintetizator. More. Dar eu cred că sunt suficiente. Am să o las pe Bright. Ce mai am? Pedala aceasta de la pian, nu intru în amănunte de acest gen, cei care sunt pe domeniul de nișă știu despre ce este vorba. Cum se arate clapele pe telefon? Ia uitați, dual mod. Deci, dacă e o tabletă, poate să cânte unul pe o parte, deci aveți două rânduri de claviatură, single mode, chord mode, two player mode,
Am să las pe single mode. Și am spus că am să vă prezint și cum se poate înregistra. Imaginați-vă că le dați copiilor să descifreze un portativ acasă, la clasa a patra. Da? După ce au învățat toată gama do major, le dați să descifreze singur melodia unui portativ acasă și să și o înregistreze, să vă partajeze ca temă. Este foarte simplu. Mergem la butonul roșu. Recomandabil să se meargă pe varianta MIDI. A început înregistrarea. Am oprit-o. Sistemul dă un nume generic cu data și ora la care s-a făcut înregistrarea. Puteți să-l lăsați așa sau puteți să-l schimbați și OK. Dacă o să mergeți în lista de înregistrări sau în record list, de aici, o să observați că avem fișierul. Acest fișier este salvat generic cu data și ora la care s-a realizat. Poate fi partajat la semnul de partajare pe WhatsApp, pe Gmail, prin mesaje, pe Messenger, pe Telegram, poate fi încărcat în Drive. Eu am să aleg varianta de Gmail, să trimit pe mail către. Am să scriu adresa mea. Și am dat trimite. În acest moment, dacă voi verifica mail-ul, o să constat că am înregistrarea trimisă. Fișierul se descarcă și poate fi după aceea vizualizat, ascultat și discutat cu copiii în clasă dacă este o temă. Dar dacă nu reușește să facă acest lucru, foarte simplu, poate să vină cu dispozitivul la ora de curs și să vă demonstreze ceea ce a lucrat, cum efectiv accesând fișierul cu înregistrarea. Ceea ce am să fac și eu acum, am să accesez fișierul 2022-05-04-18-47-41-PM. Observați că este înregistrarea în acest moment. Înregistrarea s-a sfârșit. Dragii mei, sper că am fost cât se poate de explicit legat de partea de keyboard, claviatură din această aplicație. Vă doresc mult succes în explorarea ei și vouă, dar și copiilor și la cât mai multe lecții folosind acest instrument virtual. Vă salută cu drag, Marian!